Bun, cea, tocmai ce a venit un coleg de pe CM Fans și astăzi o să-l despachetăm. Bine, eu deja l-am despachetat, acum o să fac un overvoice la clip pentru că așa o să suni mult mai bine, dar nu cred că are relevanță treaba asta. Așa, să vedeți un sneak peek de la început cu ce se află în pachet, dar înainte vreau să vă readuc aminte de cupoanele de $150 de pe CM Fans. Dacă vă faceți cont cu linkul din descriere, o să primiți $150 în cupoane cu care o să aveți transportul aproape gratis. Deci duceți-vă în descriere și faceți-vă un cont pentru că o să ieșiți cu transportul aproape gratis. Deci profitați de ofertă. Bun, primul produs din pachet care a venit este acești Air Force. Tura asta mi-am luat și eu în sfârșit mărimea mea bună pentru că aparent eu, deși port 42 la Air Force, am avut nevoie de 40,5 și am zis să-i filmez prima dată pentru că chiar am vrut să-i port și sunt foarte comos și foarte ok, le dau 10 din 10. Am luat cel mai scump batch, să zic așa, de Air Force. Au fost $24 acești Air Force și zic că s-au meritat toți bănuții, deci îs geniali, îs foarte ok și arată unul la unul, nu există nicio diferență din punctul meu de vedere față de Air Force și ăștia și față de o pereche originală. Dacă vreți să găsiți link de la ele, o să vă las o pagină de Instagram la finalul clipului. Acum avem acest tricou de la Nike, foarte drăguț. Avem aici și tagul, totul arată bine. Nu am ce să zic mai mult, cu logo-ul mare aici, tagul dinăuntru, totul arată bine, bine, foarte bine. Nu uitați de like la clip, măi băieți, și fete, dați like pentru că ne ajută ca să ajungem la recomandate. Și tagul din interior o să vi-l arăt chiar acum. Până și ăsta arată foarte bine, uitați-vă un pic, are pus codul corect, totul e făcut 1 la 1. Da, până și materialele sunt foarte ok. Așa, următorul e tot un tricou de la Nike pe culoarea albă. Ăsta parcă îmi place un pic mai mult decât celălalt. Totul e făcut foarte ok. Dacă vedeți și tagurile și tot, ăsta are și un model mai interesant pe spate, o să vedeți chiar acum. Așa, deci avem aici ceva design interesant. Și după cum am spus, dacă vreți și voi să vă luați tricouri de genul acesta, intrați pe linkul din descriere și faceți-vă un cont pe CM Fans pentru că o să primiți și $150 în cupoane și tot ce comandați de pe Panda Buy în trecut puteți să luați și de pe CM Fans. Nu e nicio diferență, doar că poate durează un piculeț mai mult. Acum avem și o bluză de la Nike foarte drăguță, deci mi se pare genială bluza asta. Are un material foarte bun. Și chiar e 1 la 1, nu văd nicio diferență nici măcar la bluza asta, deci eu zic că se merită pentru că am dat cred că în jur de $10, nu știu exact, dar pentru 50 de lei în loc de nu știu cât am dat la noi, vreo 2 milioane, se merită. Acum avem și o pereche de chiloți Calvin Klein, care arată și ei foarte bine. Ăștia cred că am dat $2 pe ei și îs foarte ok, nu-i prima pereche, nu sunt la prima pereche, adică am mai cumpărat în trecut și am zis să mai iau una, că îs chiar foarte ok, deci materiale și tot pentru $2 chiar îs mișto. Așa, următorul produs sunt acești ochelari Versace, pe care cred că am dat $4, deci $4 pe ochelari ăștia, iarăși mi se pare combinație. Și arată foarte bine din ambele unghiuri, deci totul e făcut 1 la 1. Aici și mâna mea cu unghiile alea care trebuiau tăiate, băbă. Așa, și aici avem o cutie de Louis Vuitton pe care văd că băieții de la transport au cam zăpăcit-o, îmi pare rău că arată așa. N-am ce să fac, e de la curier, nu e de la băieții de la CM Fans, am vorbit cu ei și mi-au zis că e de la curier. Asta e, se mai întâmplă, tura viitoare o să pun extra protecții, cred că și vă recomand și vouă. Și asta e perechea de Louis Vuitton, trainer, care arată extrem de bine și ea, chiar îmi plac culorile, arată foarte bine cu albastru ăsta. Doar o singură mică
imperfecțiune, să zic așa, la perechea asta de Louis Vuitton. O să vedeți chiar acum pe talpă, e un pic șters vopseaua de la scris doar la o pereche, deci doar la papucul stâng sau dreptul, nu știu care e ăsta, dreptul, ăsta e dreptul. Doar la papucul drept îi șters pe talpă, la celălalt nu. Dar eu zic că chiar arată foarte bine și au venit și cu certificatul ăla de la Louis Vuitton și cu toate chestiile în cutie, dar cutia era intactă, puteam să le dau lejer 10 din 10, dar așa le dau 8 din 10 pentru că e și vopseaua aia de pe talpă sărită și cutia arată cum arată. Dar eu zic că se merită pentru că au fost, cred că, în jur de $38, cam așa. Și la final mai avem bonus, o tastatură de la HP pe care am dat, cred că $13, cam așa. Este și varianta la $10. O să găsiți link la pagina de Instagram de la tastatură. Și da, e și mecanică, totul arată bine la ea și o să vă arăt imediat ceva super interesant pentru că nu-i doar atât, dacă era doar atât nu-mi plăcea și nu o luam. Dar eu am luat-o pentru că este RGB, măi băieți, este RGB și arată superb, deci arată foarte bine cu luminile astea, îmi place extrem de mult și pentru $13 cât am dat ar veni undeva la cât 65 de lei, cred că 65 de lei, da, 65 de lei mi se pare foarte bine și mai ales că e și HP. Și cam atât a fost clipul. Nu uitați de pagina de Instagram pentru că aveți și un giveaway cu acești Balenciaga LED Track și chiar vă recomand să vă înscrieți. Asta e pagina de Instagram unde o să găsiți toate produsele de care aveți nevoie. Nu uitați să faceți cont cu linkul din descriere și vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Eu m-am dus. Pa, pa!